Incluziunea și acceptarea persoanelor cu autism nu sunt doar concepte teoretice, ci adevărate provocări și responsabilități care ne revin tuturor. Autorități, specialiști, părinți, cadre didactice și întregii societăți. Ca în fiecare an, un eveniment ca și ziua de astăzi, care este Ziua Internațională a Conștientizării Autismului, prin un puzzle al speranței ne dorim ca toți actorii implicați să conștientizeze acest aspect și, bineînțeles, nu să rămânem doar la nivelul de conștientizare, ci să găsim soluții pentru a face viața mai ușoară atât familiilor cât și copiilor și, bineînțeles, tinerilor cu autism. Concluziile vor fi transferate într-o lucrare pe care o vom depune Ministerului Muncii și vom vedea ulterior dacă o parte din soluțiile noastre vor fi prin amendamente poate introduse în legislația specifică persoanelor cu autism. Astăzi trebuie spus că astăzi este un moment în care marcăm și încercăm să aducem în atenția publicului și să conștientizăm faptul că autismul este o problemă serioasă, iar prin acest eveniment încercăm să aducem și specialiști, dar și persoane care, din păcate, experimentează această suferință pentru a crește, în primul rând, conștientizarea, dar și pentru a contribui la o integrare mai bună în societatea acestor persoane. Asociația Încariaș va prezenta în cadrul acestei dezbateri perspectiva adultului cu autism în comunitate. Noi vrem să subliniem importanța faptului că aceste persoane, chiar dacă sunt adulte, au nevoie în continuare de sprijin și de integrarea în comunitatea în care trăiesc. Autismul nu se vindecă la vârsta de 18 ani și de aceea este important ca cei din jurul nostru să conștientizeze faptul că adultul cu autism are nevoie în continuare de servicii, de specialitate și de susținere. Astăzi, 2 aprilie, Ziua Internațională de Conștientizare a Autismului. Peste tot în țară, peste tot în lume, se fac campanii de informare, conștientizare, strângere de fonduri. Mi-amintesc anul 2008, când am ieșit prima dată public și am vorbit despre afecțiunea copilului meu și în ceea ce am reușit a face, există cadrul legislativ la ora actuală care decontează, oferă niște facilități fiscale, oferă posibilitatea de însoțitor. Nu putem să nu ignorăm că în ultimii 20 de ani, atât părinții cât și autoritățile locale, autoritățile centrale au îmbunătățit cadrul legislativ, alocările bugetare, viața persoanelor cu tulburare de spectru. Toate evenimentele aferente zilei sau celebrării Zilei Autismului sunt importante prin ideea de a totaliza efortul pe care îl depun instituțiile, părinții, societatea civilă, autoritățile în decursul întregului an. An de an ne întâlnim pe 2 aprilie nu știu dacă putem spune să sărbătorim, că nu este o sărbătoare, dar să ne unim pentru a ne afișa realizările și pentru a găsi poate noi soluții prin discuții, prin a atrage noi păreri, noi personaje implicate, pentru că autismul este o provocare. Nu este o problemă socială. Este provocarea societății contemporane de a manifesta toleranță, înțelegere, compasiune, suport, de a-și uni forțele pentru o cauză comună, de a integra acești oameni care sunt ca noi. Ei doar văd altfel lumea.